Frumoși mei berbeci, bine ați venit, dragilor. Astăzi facem etalarea pentru luna decembrie. Să vedem care sunt energiile, atmosfera pentru această ultimă lună din an. Să vedem cum vom încheia anul. Vom scoate o carte care să ne arate energia lunii decembrie pentru voi. Dacă vrea să iasă singură, bine, dacă nu, o scoatem noi. Ok, a ieșit. Avem acest lucru nu e pentru tine. Atenție celor care alergați după ceva anume. Acest ceva anume poate fi orice. Pentru unii dintre voi poate să fie bani, pentru alții o persoană, pentru alții o situație pe care ego-ul tău vrea neapărat să o cucerească, pentru că berbecul este un cuceritor, dar nu vorbim cuceritor, nu între ghilimele, pardon, un cuceritor nativ, da? Berbecul trebuie să cucerească teritorii. Însă nu vorbim de acel cuceritor din tine care e singura, hai să spunem așa, explicație care îi se dă acestui cuvânt de a fi un cuceritor. E pe plan sentimental sau vezi, Doamne, bărbații să aibă un pachet de femei așa sau 5.000 de liste de femei și femeile să aibă la fel, habar n-am, nu știu, multe inimi înfrânte. E despre asta. A fi un cuceritor înseamnă a ști să cucerești orice gen de teritoriu, da? Nu doar sentimental. Așadar, dacă e din ego, atenție, pentru că această persoană e foarte căpoasă, vrea ea neapărat trandafirul ăla care e acolo, da? Și știm foarte bine că trandafirii au spini. Atâta timp cât e un soi de piedică, de interdicție, doamne, dacă nu ajungi acolo unde ego-ul tău vrea să te ducă, da? Nu știu, uite, de exemplu, mă dau exemplu pe mine. Dacă eu mi-aș dori neapărat aici, vreau să ajung la 100.000 de subscriberi, nu știu, în jumătate de an, să zicem, și văd că am numai piedici, pentru că, nu știu, uite, nu cad bine, că nu-i place lumii de mine, uite, nu știu, habar n-am, nu găsesc timp să filmez, ceea ce transmit nu ajunge așa cum eu îmi doresc și normal că nu ajung la acei 100.000 de subscriber pe care îi dorește ego-ul meu, da? Când vedem că avem piedici, dragii mei, nu e că nu e pentru tine, nu e pentru tine acum. Lasă obiectul ăla, lasă persoana aia, lasă situația aia, centrează-te pe ceea ce cu adevărat merge fluid în viața ta, îmi vine să spun, da? Aici e ca și cum ți se spune, lasă, Doamne iartă-mă prostiile, nu mai alerga după cai verzi pe pereți, aleargă după ceea ce curge, da? Lin, fluid în viața ta. La capătul cărților, repetiție. Unii dintre voi sunteți într-un soi de roată de hamster în care vă învârtiți mereu și mereu și vedeți că nu avansați, însă voi continuați acolo. Da, e și cazul meu. Eu deja am în capul meu anumite schimbări pe care vreau să le fac, nu neapărat pe canal. Pe canalul acesta vom vorbi în continuare despre tarot și despre astrologie, însă vreau să deschid și alte canale în care să vorbesc și despre altceva. Deja de azi dimineața am început să mă montez psihic, da? Nu știu, să mă montez în spaniolă, nu, eu iar amestec cuvintele. Nu știu, să-mi fac o strategie sau să mă organizez mental ca să văd ce vreau și cum vreau să iasă lucrurile pe următorul sau următoarele canale pe care le voi deschide. Însă aici vom rămâne doar cu tarotul și astrologia. Bun, au sărit 3 cărți deodată, le vom lua să vedem ce vor să ne spună. Pentru că și în cazul meu, eu asta am vrut să accentuez, și în cazul meu, cum și eu sunt berbec și eu m-am învârtit, am 2 ani și ceva cu tarotul, da? Printre care am început să introduc și astrologia, însă am mult mai multe subiecte în mine care mă pasionează, despre care vreau să vorbesc și am hotărât să nu mă mai învârt în cerc și să încep încet să mai fac un pas. Așadar, în luna decembrie, ceea ce vezi că vine în viața ta ca piedică, dă-te la o parte.
nu e pentru tine în acest moment, cel puțin. Avem nebunul, un nou început. E ca și cum ți se spune, ieși din roata de hamster și pornește pe un nou drum. Pași de gute, ca un începător, ca un învățăcel al vieții, da? Tu probează terenul, riscă-te, lasă bătăile de cap și stresul. Aici e foarte multă anxietate pentru unii dintre voi. Când auziți nou început, o chestie ciudată pentru berbec, dar berbecii care ajung să fie anxioși din cauza că poate au frici, da? Fricile, cine ni le provoacă? De multe ori și ego-ul nostru ne provoacă fricile, da? Pentru că nu vrea să piardă controlul asupra unei situații anume. Și aici e ca și cum, în momentul în care tu, dacă ești în această situație, berbecul pierde, sau mă rog, este frică, începe să simtă frică și să devină anxios în momentul în care a început de multe ori anumite lucruri în viața lui, pentru că berbecul e un începător, e un deschizător, da? Vrea să facă lucruri noi, să probeze, el își asumă riscurile, dar berbecii care și-au asumat multe riscuri de-a lungul vieții ajung la un moment dat într-un punct în care zic, eu nu mai am curaj, pentru că toate experiențele pe care le-am avut au fost, nu știu, au eșuat, nu mi-au adus nimic bun și nu mai am curaj să mă risc. Dar vezi tu aici ca și cum vezi cercul ăsta de repetiție ca și cum mai repetă o dată, mai încearcă o dată, poate să fie o chestie pozitivă, poate doar tu într-un fel sau altul crezi că nu, da? Din cauza fricii sau anxietății crezi că nu e pentru tine un anume lucru. Poate să fie ambele variante. Eu de-aia mereu spun două variante, cel puțin două variante spun în etalurile mele, da? Pentru unii dintre voi, pentru că această combinație este de risc, curaj, dar nu risc de la întâmpit să mă arunc cu capul înainte fără să gândesc absolut nimic, da? Să mă duc în prăpastie ca nebunul. Nu. Îmi asum că sunt un începător, dar nu mă las aici târât în jos sau tras în jos de fricile mele sau de prăpăstiu, mintea prăpăstioasă, da? Doar pentru cei care credeți că nu e pentru voi ceva anume, însă acel ceva poate să fie doar că voi aveți foarte multe frici, aici, dragii mei, ieșiți din această buclă, pentru că e un soi de exagerare mentală. Însă pentru cei care știți că din ego vreți neapărat ceva și aveți piedici peste piedici peste piedici, ieșiți de acolo, preluați, în loc de învârteală, luați-o pe altă cale, da? Aici vorbim despre a avea curajul să îți să accepti că acum nu e momentul și că ar trebui să acționezi diferit, probabil. Avem 9 de monede, 6 de monede. Foarte tare îmi place ce văd. Și 6 de bâte, dragii mei, 6 de bâte l-am văzut, dădea să se întoarcă atunci când am amestecat cărțile un pic mai devreme și a vrut să iasă. Vorbim despre succes, aici e vorba despre, ok, pentru cei din varianta avem turnul, o mare trezire, o mare revelație. Poate să vină ca inspirație pur și simplu intuitivă, nu știu, habar n-am. Către tine au venit anumite informații în ultima perioadă și se provoacă marele click în această lună. Ceva vei înțelege din informațiile care au venit către tine, te-ai inspirat din aceste informații și acum se face marele click și unii dintre voi veți înțelege faptul că alergați după chimere și în loc să stați să exagerați
Aoleu, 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 probabil că vă veți da seama, da, veți vedea cu claritate că trebuie neapărat să vă depășiți această, nu știu, frică, exagerare mentală, numește cum vrei tu, și să mie vine să spun să vă îmbărbătați într-un fel sau altul, pentru că e tipic berbecilor, da? Îmbărbătați-vă și valorați-vă, dragii mei. Aici avem toate trei cărțile ne pot vorbi despre ego. Împreună, toate trei ne pot vorbi despre ego, dar acel ego echilibrat, în care eu știu să pun prețul pe mine, prețul corect pe mine, în care eu știu cât de valoros sunt pe interior și ceea ce eu vreau să fac, chiar dacă mi-e frică să acționez și să pornesc pe un nou drum, pentru că ceea ce am nu e pentru mine sau ceea ce eu mi-aș dori nu e viabil acum, în acest moment, e doar o chimeră. Important este să înțeleg că valoarea se află în interiorul meu și să cred cu tărie în mine. Pentru cei din această variantă care ego-ul vostru vă zice că trebuie neapărat, da, să aveți X lucru, X persoană și așa mai departe. Nu. Tu învață întâi, dacă e o persoană, atenție mare, dacă este o persoană, învață în primul și în primul rând să stai singur, bine cu tine, să stai bine singur cu tine, adică, asta sună și în italiană și în spaniolă, să fii tu bine cu tine însuți, în propria ta singurătate, în propria ta casă, în care să zici, nu am nevoie de cineva care să mă completeze, pentru că eu sunt întreg, da? Am nevoie de cineva care să mă complementeze, care e o mare diferență între a completa și a complementa, cine nu știe să caute aceste diferențe, și nu-ți trebuie decât curajul de a sta singur ca să vezi dacă mai ai, Domne, de făcut o muncă cu tine, pentru că tu degeaba vrei pe cineva, alergi după cineva care nu e pentru tine pentru că, nu știu, habar n-am motivele pentru care nu e pentru tine. Poate o să fie toxic și tu vrei neapărat persoana aia. A? Este despre a ne trezi și a vedea ce tipar, pardon, era să patron, ce tipar repeți în viața ta. Pentru a doua variantă de berbeci, unde vorbim despre poate tu crezi, da, în exagerarea minții tale, tu crezi că ceva nu e pentru tine, ok, încurajează-te singur și vezi, indiferent că tu ai avut eșecuri în trecut, indiferent că s-au instalat multe frici în tine, important este să nu-ți pierzi esența. Esența berbecului este de a fi curajos, dar nu curajos, insist, de la care să te arunci să dai cu capul în perete, nu. Curajos din prisma, experiențelor pe care le-ai avut. Știi ce înseamnă eșecul, știi ce înseamnă pierderi, știi ce înseamnă, nu știu, dezastre. Fă ceva cu acele experiențe urâte prin care ai trecut. Nu mai zice că ceva nu e pentru tine. Dacă vorbim despre o persoană, atenție, tu știi dacă aici vorbim despre o persoană. Însă când tu, ca persoană, îți cunoști valoarea și știi dacă persoana aia se ridică sau nu la standardele tale, tu îți vei da seama care este tiparul tău de comportament. Este să-ți spui ție că nu mă ridic la înălțimea acestei persoane pentru că persoana asta e minunată și tu nu te valorezi pe tine? Sau, invers, cei din prima variantă ajung să alerg după un părlit, practic, da? Pentru că, din nou, eu nu am un preț pe mine, Doamne, nu am un set de valori și alerg după orice părlit sau părlită care mi se pare mie că, vezi, Doamne, mamă, ce bărbat sau ce gagică. Nu!
Pune prețul corect pe tine. Insist, cei din a doua variantă, că nu este o persoană, că e o afacere, că e un proiect, că e, habar n-am, un job, nu contează. Prețul corect care este? Care sunt seturile tale de valori după care tu te ghidezi în această viață? Pentru că nu poți să mergi în viață așa, fluierând, da? Ca nebunul și ca pajul de bâte, fără nicio noimă în viață, pentru că ajungi mereu în același punct în care ori să fii un exagerat mental pe negativ, prăpăstios, ori ajungi să fii, nu știu, atras numai de persoane sau situații toxice, da? Trebuie să vezi, e momentul să vezi, aici e ca și cum luna decembrie e de a mă trezi odată la realitate să văd ce, Doamne iartă, mă repet, după ce alerg de aiurea, după ce chimere alerg sau după ce, da, tot repet, spunând că, nu știu, eu sunt, că asta nu e, Doamne, nu e bună pentru mine sau eu nu sunt bun sau habar n-am ce spui tu acolo, da? Da, astea sunt cele două variante care mie îmi răsună în cap în momentul de față. Aici vorbim despre echilibru, despre succes, despre dacă e vorba despre iubire, atenție, dau și varianta asta, este despre reciprocitate. În momentul în care tu ai în viața ta pe cineva care este foarte clar că nu e pentru tine, însă tu încă insiști acolo, da? Te stresează, te enervează, te habar n-am, nu știu, dar este foarte incitant, pentru că e o aventură incitantă, dar nu mă refer la aventură că vezi, Doamne, tu ești căsătorit, să nu intrăm în bucla tâmpită. Nu vorbesc de faptul că ești căsătorit și ai o relație extraconjugală, vorbesc despre faptul că e incitantă toxicitatea. Inclusiv că ești într-o relație, Domne, lăsați gura mare, lăsați, nu știu, habar n-am, că eu mă enervez mereu când fac etalări, când văd chestii de genul ăsta. Da, nu mai repeta același tipar, chiar dacă este foarte incitant să ne dăm cu cratițele în cap. E vorba despre, sunteți amândoi pe aceeași undă? Vă valorați unul pe celălalt? Valorați relația asta? Sau sunteți amândoi la fel de mândri și dacă ăsta nu dă, eu de ce să dau, da? Sau dacă nu ești într-o relație, mă rog, oficială și sunteți singuri, dar aveți o relație între ghilimele cu cineva care nu vine cu niciun soi de reciprocitate în această relație, este foarte clar că învârtea la cercul ăsta în care tot vezi că, Domne, nu e pentru tine omul ăsta și tu știi, dar e incitant pentru că trăiești poate clipe ca în adolescență cu persoana asta, nu o să mai bate capul și să pune mâna și observă dacă nu există acea reciprocitate, ridică capul sus, că de-aia ești berbec și du-te de acolo, că tu valorezi mult mai mult. Asta trebuie să înțelegi odată pentru totdeauna. Dacă e vorba despre un proiect, o afacere și așa mai departe, insist, dacă aveți piedici, nu neapărat că nu e pentru voi. Pot fi ambele variante viabile, atâta timp cât rămânem în frica și spunem, eu nu pot să mă bag în asta pentru că mi se pare extraordinar de riscant. Depinde, bineînțeles, de care e treaba, eu nu pot să spun mai multe amănunte, însă aici vorbim despre despre recompense, am vrut să zic, și despre succes. Așa că, în loc să stai să-ți bați capul aiurea dacă e sau nu e pentru tine, observă care sunt piedicile. De ce? De ce? Pentru că poate faci foarte multe lucruri din impuls și nu le gândești, nu le cântărești. Și atunci, normal că nu e bine. Atunci e totul eșec. Încearcă să îți pui mintea la contribuție mai mult și să n-ajungi să ai păreri de rău pentru că ai acționat din impuls copilărește. Când e vorba despre
și despre iubire și despre bani și despre orice vreți voi, tot ceea ce e făcut din impuls, fără să gândim și să ne asumăm într-un fel sau altul consecințele, bineînțeles că rezultatele nu vor fi unele benefice pentru noi. Important este să vedem ce repetăm, este ultima lună din an, trebuie să ne trezim și să... Eu aș spune, uite-te cum a fost tot anul, da? De la începutul anului și până în momentul de față, și după ce Himerea a alergat și ai văzut că au fost piedici reale sau au fost, nu știu, poate viața ți-a pus piedici și ți-a zis, băi berbecule, ieși mă de acolo, nu e la drumul, du-te pe alt drum, cum am zis la început, da? Voi știți, dragii mei, nu știu care este povestea, eu pur și simplu asta simt să transmit. Așa după cum v-ați obișnuit cu mine, știți că eu sunt dintr-o bucată, sunt foarte sinceră, ce văd aia zic, cui nu-i place, puteți să mergeți la Flower Power, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, eu vă iubesc și întotdeauna voi iubi orice om de pe această planetă. Cine are chef să mă înjure, e binevenit și el, nu mă interesează. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!